Salut! Ce faceți? Bine ați venit la un nou video în Python. Astăzi vom vorbi despre tuples. Tuples-urile sunt liste care nu se pot modifica după ce sunt create. Tuples-urile nu permit adăugarea unui element sau eliminarea unui element, nu au instrucțiuni precum append, extend, remove, cum am văzut în videoul trecut. Tuples-ul permite extragerea de porțiuni din tuples, dar rezultatul pe care o să-l avem este un nou tuples. Tuples-ul nu permite căutarea, nu avem instrucțiunea index, dar permite să comprobăm dacă un element este sau nu înăuntrul tuples-ului. Avantajele în comparație cu listele sunt că tuples-ul este mult mai rapid, se execută mult mai rapid decât o listă. Dacă avem un program foarte mare, tuples-ul se execută mult mai rapid, ocupă mai puțin spațiu în memorie, așa, și se pot utiliza ca elemente în dicționare. O să vedem video viitor, cred, o să vorbim despre dicționare și o să înțelegeți atunci. Bun, deci eu am deschis deja Visual Studio Code. Aici eu am deschis lista din video trecut. O să o închidem. Creăm un fișier care o să numească tuples. Ok, Enter. A deschis. Care este sintaxa tuples-ului? Este extraordinar de simplă. Este exact ca o listă, numai că în loc de paranteze drepte o să avem paranteze normale. Tuples-ul se poate folosi cu paranteze sau fără paranteze. La fel este recunoscut ca în Python ca tuples, dacă punem parantezele sau nu. Eu recomand ca parantezele să se pună. Bun, haideți să vedem. Tuple 1 egal, paranteză rotundă, paranteză normală, așa, o să pun 9, așa, elementele separate tot cu virgulă, 6, virgulă, 5, virgulă, 2013. Bun, am format primul tuples. Acum haideți să-l imprimăm. Dacă îl imprimăm, când îl imprimăm print tuples 1 bun, salvăm, executăm și aici avem imprimat tuples-ul cu paranteze rotunde, pentru că Python-ul i-am spus că este un tuple și l-am declarat aici. Bun, acum haideți să convertim un tuples în listă. Cum să convertești? Pentru a converti un tuples în listă, avem instrucțiunea list. Haideți să creăm o variabilă, lista 1 egal cu list de tuple 1. Asta înseamnă că am convertit tuple-ul cu instrucțiunea list într-o listă. Și acum dacă imprimăm print lista 1, salvăm și executăm, vedeți jos, am convertit tuple-ul în listă. Știm că este o listă pentru că a pus parantezele drepte. 9, 6, 5, 2013. Între paranteze drepte. Deci am convertit tuple-ul în listă. Acum, cum se convertește o listă în tuple? Creăm o variabilă, tuple 2 este egal cu instrucțiunea pentru a converti o listă în tuple este tuple. Tuple lista 1. Și acum, dacă imprimăm tuple 2, salvăm și executăm, ne-a convertit lista în tuple. Știm că este tuple pentru că are parantezele normale. Bun, haideți să ștergem aici ca să nu ne încurce mai încolo. Cum se caută un element în tuple?
Deci facem exact ca la liste. Int, să spunem 6, in, tuple 1. Exact ca la liste, am văzut video trecut, ca să căutăm dacă elementul 6 se află în listă, foloseam instrucțiunea in, în lista respectivă. Acum în tuple, dacă vrem să vedem dacă elementul 6 se află în tuple, se folosește aceeași sintaxă. Dacă salvăm și executăm, o să ne dea true. Știți că instrucțiunea aceasta are două variante. True sau false. Asta înseamnă adevărat sau fals. Cum 6 îl avem în tuple, deci ne-a dat true. Dacă, de exemplu, aici schimbăm 6 și punem 25, salvăm și executăm, o să ne spună că e fals, că nu se găsește în listă. Ca să vedem de câte ori avem un element într-un tuple, de câte ori apare în tuple, se folosește instrucțiunea count. Sintaxa este print tuple 1 .count de elementul 9, să spunem. Bun. Dacă salvăm și executăm, o să ne spună că elementul 9 se regăsește în tuple o singură dată. Dacă aici, de exemplu, noi mărim tuple-ul și mai punem încă un 9, așa, salvăm și executăm, ne arată că elementul 9 se regăsește în tuple de 2 ori. Cum aflăm lungimea tuple-ului? Haideți să ștergem asta. Lungimea se folosește cu instrucțiunea len. Și scriem print len, descriem paranteza, pe tuple 1. Dacă salvăm și executăm, o să ne spună că tuple 1 este format din 5 elemente. Să nu confundăm, o să vă readuc aminte, să nu confundăm elementele, numărul elementelor este 5, dar când vorbim de poziția elementului, 9 are poziția 0, 6 are poziția 1, 5 are poziția 2, 2013 are poziția 3 și încă o dată 9 are poziția 4. Bun, deci instrucțiunea len ne redă din câte elemente este format tuple-ul. Pot exista tuples-uri de un singur element. Și sintaxa la tuples-ul de un singur element este, haideți să modificăm aici, sau haideți să o lăsăm așa și formăm altul. Tuple 2, egal, Billy. Și dacă este vorba dintr-un singur element, întotdeauna după elementul respectiv, că este text, că este număr întreg, că e float, că e orice tip de element, să pune virgulă și să închide paranteza. Și atunci, dacă vrem să aflăm lungimea tuplesului de un singur element, print lungimea tuplesului. Salvăm. Și o să ne spună că tuplesul 2 este format dintr-un singur element. Deci întotdeauna tuplesul format de un singur element se introduce între paranteze elementul și virgulă după acel element și după aia închidem paranteza. Bun, haideți să vorbim acum despre... Haideți să ștergem asta ca să nu ne încurce. Haideți să vorbim despre, cum se mai spune, împachetarea tuplesului și despachetarea tuplesului. O să ștergem parantezele, pentru că v-am spus că tuplesul poate fi folosit și cu paranteze și fără paranteze. Python-ul recunoaște ca și tuples. Ștergem parantezele și asta se numește împachetarea tuplesului. Și acum o să spunem, de exemplu, haideți să modificăm aici, scoatem 9 din tuples, formăm niște variabile ca să vedeți ce înseamnă împachetarea tuplesului. Punem nume, virgulă, zi, virgulă, lună,
virgulă, an egal tuples 1. Asta ce înțelege Python-ul din asta? Înțelege că, ca să vedeți cât de simplu este Python, înțelege că noi, dacă spunem că elementele acestea sunt egale cu tuples 1, atunci el, din tuples 1, ia elementele în aceeași ordine și le unește la celelalte pe care le-am declarat prima dată. Dacă îi dăm acum nume, haideți să nu le dăm în aceeași ordine, ca să vedeți cum Python-ul le atribuie la elementele din tuple. Print lună, print an și print zi. Bun. Salvăm și executăm. Și a atribuit fiecărei variabile, nume, zi, lună, an, a atribuit tuple-ul, elementele din tuple, de fapt. Noi i-am spus la Python să printeze numele, luna, anul și ziua. Nici măcar nu le-am dat în ordine. Și el ne-a printat 9, 5, 2013 și 6. Bun. Video acesta a fost mai scurt. Am vorbit despre tuples-uri pentru că sunt foarte asemănătoare cu listele. Și atunci o să-l încheiem aici și o să vorbim data viitoare despre dicționare. Până data viitoare, vă salut!